Marș! Apropiem și depărtăm. 3, 4, 5, 6, 7. Rămânem depărtați. Pregătim să lucrăm fesier. Și squat. 1, sus. 2, sprijin pe călcâie. 3, 4, 5, 6, 7. Să vă văd cu brațe îndoite. 1, 2, folosim bicepsul. 3, 4, 5, 6, 7 și sus brațele peste cap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 și toată lumea presează. 1, 2, 3, 4, 5, 6, stăm, ne odihnim. 1. Nu uităm să inspirăm și să expirăm. Și squat într-un timp. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 și lent ridicăm și genunchiul. 1, 2, 3, cobor. 2, 3, 4, sprijinul este pe călcâie, bazinul este ridicat. 5. Ultima, să vă văd energic. 1, 2, 3, nu uităm bazinul sus. 7 și lent schimbăm piciorul. 1, 2, sus, genunchi. Sus, bazin, sus, genunchi. 3, 7. Ultima și să vă văd energic. 1, 2, sus, bazinul, să vă văd. 5, 6 și 7 și alternativ. 1, drept, 2, stâng, 3, drept, 4, stâng și hai încă 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Continuăm să lucrăm bazinul cu fondare. 1, 2, 3, revin. 2, 3, 4, sprijinul este pe călcâie. 5. Ultima, energic. 1, 2 pe călcâie. 3, 7 și schimbăm piciorul lent. 1, 2, 3, sus. 2, 7. Ultima, energic să vă văd. 1, 2, 3, 4, 5. Dacă lucrăm bine, tremură picioarele. 7, energic, alternativ. 2, 3, 4, 5, 6, n-am cuvinte, încă 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6 și cu lovitură lent. 1, 2, lovesc, revin. 7. Ultima. Energic. 1, 6, 7 și să schimbăm lent. 1, sus, lovesc, revin. 2, 7,
Ultima. Să vă văd energic. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, alternativ și jos, drept, jos, stâng. 4, 5, 6, 7, pe vârfuri, alternativ, 1, 2. Inspirăm și expirăm. Și marș. 1, 2, 3, 4. Încă un 8. Inspirăm din nou și 1, 2, 3, expirăm. Și sus. Expirăm.